Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o prăjitură cu miere, cu o cremă mai altfel. Pentru început avem așa, nevoie de 9 linguri de zahăr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci le punem într-o cratiță. Așa. 3 linguri de miere. A mea e de rapiță, de e așa albă. Două. 3. Acum dacă aveți și topită, nu contează că este bună. Așa. 6 gălbenușe. Deci albușele le punem separat, că de ele avem nevoie la cremă. Una. Două. Trei. Patru. Cinci. 6. Amele nu sunt așa mari, dar sunt bune. Ok. Să dăm deoparte. Deci haideți să vă spun rețeta ca să nu... Deci avem nevoie de 6 gălbenușe, 9 linguri de zahăr, 3 linguri de miere, 4 linguri de ulei sau untură topită. Uite că nu pot să deschid. A mea e mai topită untura. 1, 2, 3, 4. Dacă nu aveți untură, puneți ulei. Așa. O linguriță bicarbonat, puțină sare și făină cât cuprinde. Acum eu astea le frec înainte să, în afară de bicarbonat și făină, le frec bine. O să punem și puțină scorțișoară. Și după aia dau drumul să le încălzesc puțin. Ca de obicei. Amestecați în continuu ca să nu se coaguleze ouăle. E așa de simplă rețeta asta. N-am făcut-o chiar de foarte mult timp. E o rețetă veche. Numai că astea foile sunt mai mult cu mai multe ouă. Deci nu sunt ca ce mai am eu foi cu miere. Bine bătută pe abur sau cum mai am făcut eu, dacă ați văzut dumneavoastră, cum am făcut eu cu fierb, cum îi spune, spuma cu zahăr și după aia o bat până aproape să răcește și înăuntru o să punem gem.
de care doriți, de caiste, de smeură, de care doriți, de piersici, de care doriți gemul. Făină cât vă cuprinde o să trebuiască. Deci, mai vă repet rețeta: 6 gălbenușe, 9 linguri de zahăr, 3 linguri de miere, 4 linguri de untură sau 4 de ulei, cum doriți, o linguriță de bicarbonat, un vârf de cuțit de sare și făină cât cuprinde. Aluatul, deci astea, ouăle și astea de ce se fiert, că de aia se face foile așa maronii de la miere, din cauza că sunt fierte. Deci facem aici pe foc până se topește, simțiți că nu mai aveți zahărul, să o topiți. Astea, foile, gata, nu mai trebuie. Foile astea, trebuie să pun o linguriță de... Foile astea lucram în centrul Timișoarei, la un magazin. Și aveam un bătrân care ne ajuta la curățenie. Deci el făcea curățenie, spăla seara, așa, am pus și bicarbonatul. Și de Paști, de un Paști, dată ne-a adus el prăjitură. Și atât m-a rugat că nevastă sa era unguroaică și el era... Cred că și el era ungur. Sau sârb, nu mai știu ce. Deci ce se umflă așa de la când punem bicarbonatul. O să pun eu și puțină scorțișoară. Dar asta e la alegere. Numai știți că mierea merge bine cu scorțișoară. Așa, și acum punem făină. Și atunci el ne-a adus nouă de... Că na, și noi tot timpul îi dădeam mâncătoarele. Și ne-a adus... nouă din asta. Vai, dar ce bun a fost! Și atunci m-am rugat de el și apoi tot m-a adus rețeta. Eu m-am gândit că poate nu mi-o dă nevastă sa, dar mi-o dat-o. De i-am zis, zic, nu trebuie să mă aduci toată rețeta, numai cantitățile. Punem un pic, de am și luat oala asta așa mare, că trebuie să o, stai să mut eu mixerul de aici. Haideți să vă opresc până fac aluatul. Haideți să vă arăt. Dacă mai trebuie făină, punem jos, ca să putem să-l cu racleta.
Eu nu las să se răcească, că mai greu lucrez cu el. Așa mă ajut de racletă. Care nu are multă miere și miere. Nu are chiar așa multă, dar destul. Scuzați zgomotul. Ori puteți să vă puneți mănuși, ca să lucrați mai bine. Dar cu racleta, v-am zis, merge foarte bine. Dacă nu aveți untură, puteți să puneți ulei liniștite. Puteți să puneți. Uitați, acum deja putem să lucrăm cu el cu mâna. Că arde, dar nu e chiar nesuportabil. Și faceți până vi se dezlipește de pe mâinea luată. Adică să puteți să lucrați cu el. De ar să arde foarte tare, dar merge. Acum noi să-l împărțim în 3. 1, 2, 3. Vedem. Asta cu mimică. Vă ajutați de făină, că el se întărește foarte tare, că are și ouă și are și zahăr suficient. Acum, dacă dumneavoastră vreți să-l cântăriți, puteți să cântăriți, să le faceți egale. Eu nu. Vă spun drept. Eu o să încerc să-l întind așa. Dacă merge, dacă nu, o să-l fac direct pe hârtie. Trebuie să-mi iau eu hârtie afară. M-am gândit că poate când am făcut-o prima dată, m-am gândit, zic, vai, zic, poate el o fi avut, femeia o fi avut tăvi, știți că pentru timpuri au tăvile mai micuțe astea, dar să știți că o mers. Așa. De-aia zic, încercați să le întindeți calde, că atunci vă merge bine. Dacă nu puneți direct pe hârtie, nu-i problemă. Și vă ajutați de făină. Eu am ăla de întins, o să-l iau eu imediat. Și punem făină. Principalul e să le întindeți toate și după aia, chiar dacă nu aveți tăvi destule, dar după aia să le coaceți, ca să nu vă chinuiți. V-am zis, nu sunt perfecte, ele și așa vin cu cremă. Puteți să le faceți și deasupra o glazură ori din asta de suc de lămâie, ori de
așa ne întind. Așa. Acum le înțepăm cu fârculița. Sau dacă nu aveți fârculiță, adică nu aveți, ca fârculiță aveți, treceți cu ăsta așa numai. Vezi? Sau cu fârculița. Cel mai simplu, că fârculița are toată lumea acasă. Vezi? Și o lăsăm deoparte. Eu între timp o să dau drumul la cuptor ca să se încălzească și facem și astea înalte. Am zis, puneți făină, nu arome, că nu deranjează cu nimic dacă puneți făină. Chiar dacă rămân făină pe ele, puteți să nu mai întind mai mult. Acum iau o tavă. Ați văzut? Dacă n-am pus făină. Că ea se lipește. Am zis, sau faceți direct pe hârtie. Dar pe mine mă enervează hârtie să fac, să știți. Vă zic drept. Mai bine fac așa. Atât. Și nu întindeți și mergeți pe hârtie sau pe tavă și întindeți mai departe. Și cu mâna puteți înainte. Cine a avut din asta? Așa, înțepăm și facem mai departe. O să vă arăt eu. Haideți să vă arăt. Acum am pus albușele într-o oală și pun de 6 albușe 13 linguri de zahăr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Da? Și astea le punem pe abur. Nu le batem, le încălzim. Uite, le pun așa și mestec ca să se înfierbânte albușul. Deci cam la 70 de grade, 65, cam așa trebuie să ajungă albușul. Uitați, am început să coc foile. Au ieșit super, super faine. Super faine. Ele, bine, se întăresc, dar sunt faine. Știți că foile de miere se întăresc. Eu acum încălzesc albușul bine și după aia vă arăt. Deci trebuie să se înfierbânte bine, bine, bine. Atunci ne merge mai ușor, nu stăm să batem spuma. E? O să vă arăt eu după aia. Albușul meu e o fiert. Deci dacă aveți termometru, folosiți termometru. Dacă nu, îl fierbeți până zahărul s-a topit de tot și nu mai puteți ține mâna în el. Înainte nu făceau bătrânele cu... Bine, înainte v-am zis că fierbeau ele spuma pe abur.
până se întărea. Eu acum îl pun la mixat până se întărește și după aia vă arăt ce bag în el. Deci el s-a întărit puțin și eu acum o să pun 1, 2, 3, 4 linguri de gem. Deci astea o să pun și bat în continuare și vă arăt ce mai pun. Nu știu dacă s-a filmat, în albușul bătut am pus și nucă. Deci aia nu știu dacă s-a filmat. Am pus cam 200 de grame de nucă măcinată, am prăjit-o înainte și am măcinat-o. Probabil că iară mi plină memoria, deci eu fac o criză cu memoria asta. Când ți lumea mai dragă, deci pornește și se oprește. Și dacă nu ești atent la... Eu dacă sunt atentă la prăjitură sau la cremă sau la mâncare, să nu se ardă sau ceva, nu văd. Și atunci eu merg în continuare. Nu știu, foarte multă lume am auzit că se vaită de memoriile astea. Și tot îmi descarc de pe telefon, da? Dacă e un video mai lung, atunci gata, îmi blochează. Și de-aia tot încerc să le fac cât mai scurte. Am zis, albușul l-am bătut, ați văzut că am băgat dulceața în el. După aia când a fost, s-a întărit, deci s-a întărit de tot, atunci am pus nucă, 200 de grame. Eu am copt-o prima dată în cuptor, am uscat-o bine. Eu țin nuca în congelator, nu știu dumneavoastră cum o țineți, dar eu o țin în congelator, că mai bine îmi stă. Și măcinată, puteți să țineți și așa cum o țin eu. Am pus foaie, am pus cremă, am pus foaie și acum punem ultima foaie. Tot cremă, foaie, cremă, foaie. Apăsați puțin, nu apăsați mult. Și o dăm la rece. Și când se moaie foile o să vă fac eu secțiune. Numai că eu vreau să pun puțin zahăr pudră, să văd dacă mai am aici. Dacă nu, mă duc să mai aduc. Dacă mă duc să aduc, că nu mai este nici într-unul, nici în altul. Eu mai și macin câteodată acasă, dar când mă duc la cumpărături, atunci îmi iau mai așa, când folosesc la frișcă sau... Uitați, așa eu o fac. Vedeți? Atunci intră în foaie. Asta când eram fată am fost la o nuntă cu o bucătăreasă și i-am învățat că atunci nu cade de pe foi. Știți, rămâne tot așa albă. Ok. Și cam așa arată prăjitura mea cu foi, cu miere și cu cremă de bezea cu nucă, cu gem și nucă. Deci nu mai punem gem pe foaie, punem în bezea. V-am zis aici, ați văzut că trebuie mai multe ouă ca la rețeta cealaltă, dar vă zic eu că se merită. Dacă vreți să vi se moaie foile mai repede, puteți să le însiropați. Puteți să le însiropați cu lapte, cu ce doriți. Ok.
O să revin când e moale ca să vă arăt secțiunea, dar ea arată foarte bine. Și e o prăjitură destul de multă. Ok. Și uitați, dragile mele, așa arată plăcinta mea, prăjitura mea cu foi cu miere și cremă din spumă de ou cu gem de caise și nucă. A ieșit o bunătate. Vedeți ce fain arată? Așa că dacă doriți, mai încercați și rețeta asta, că e altfel față de cealaltă. Și este foarte bună. Rețeta știți că o găsiți de obicei pe canalul nostru. Noi vă mulțumim și vă dorim o zi minunată. Bye, bye!